Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Claudia și mă bucur că faceți parte la această discuție despre impactul tehnologiei moderne asupra somnului și modalitățile de a îmbunătăți calitatea și durata acestuia. În era digitală în care trăim, tehnologia a devenit o parte integrantă a vieții noastre de zi cu zi. Cu toate acestea, utilizarea excesivă a dispozitivelor electronice poate afecta negativ calitatea și durata somnului nostru. Ecranele dispozitivelor electronice, cum ar fi smartphone-ul, tableta, computerul, emit o cantitate semnificativă de lumină albastră care poate suprima producția de melatonină, hormonul responsabil pentru reglarea ritmului circadian și inducerea somnului. Expunerea la lumina albastră înainte de culcare poate face mai dificilă adormirea și poate perturba ritmurile naturale de somn și trezire. Pentru a reduce impactul negativ al tehnologiei asupra somnului, este important să luăm în considerare câteva măsuri simple. În primul rând, încercați să limitați utilizarea dispozitivelor electronice cu câteva ore înainte de culcare. Înlocuiți activitățile digitale cu activități relaxante și non-stimulante, cum ar fi cititul, meditația sau ascultarea de muzică liniștitoare. De asemenea, puteți utiliza filtre de lumină albastră sau aplicație de reducere a luminii albastre pe dispozitivele dumneavoastră electronice pentru a minimaliza expunerea la această formă de lumină înainte de culcare. Asigurați-vă că dormitorul dumneavoastră este un mediu lipsit de tehnologie, unde să vă puteți relaxa și să vă mențineți pentru somn. Încercați să evitați să aveți televizorul, computerele sau telefoanele mobile pornite în dormitor. Stabiliți un ritual de culcare care să nu implice utilizarea dispozitivelor electronice. Aceasta ar putea include citirea unei cărți, meditația sau ascultarea de muzică relaxantă. Este important să vă pregătiți mintea și corpul pentru odihnă. Prin implementarea acestor strategii și obiceiuri sănătoase, puteți reduce impactul negativ al tehnologiei asupra somnului și puteți îmbunătăți calitatea și durata odihnei dumneavoastră. În concluzie, tehnologia modernă poate avea un impact semnificativ asupra somnului nostru, dar există modalități de a minimiza acest impact și de a îmbunătăți calitatea și durata somnului nostru. Vă mulțumesc pentru urmărire și nu uitați să acordați atenție utilizării tehnologiei înainte de culcare pentru a vă asigura un somn odihnitor și revitalizant. Vă mulțumim din suflet pentru urmărire.